apar valuit în mister. Știu că nu ești Doamna ta bunătate, ești neschimbat în veci. Simt cum reveși chiar acum îndurare, simt cum reveși harul tău zi de zi. Prezența ta mă umple de pace, mă copleșești mereu. Mă plec sub izvor unde curge lumina, ce plâng izvorăște în țara de sus, în tronul cel sfânt unde domnește regele meu, Iisus. Mă plec sub izvorul unde curge lumina, ce plâng izvorăște din țara de sus, din tronul cel sfânt unde domnește regele meu, Iisus. Simt cum reveși chiar acum îndurare, simt cum reveși harul tău zi de zi. Prezența ta mă umple de pace, mă copleșești mereu. Simt cum reveși chiar acum îndurare, simt cum reveși harul tău zi de zi. Prezența ta mă umple de pace, mă copleșești mereu. În orice dimineață în suflet aduci speranță, tu ești Domn al veșniciei. În suflet aduci bucurie, în orice dimineață. În suflet aduci speranță, tu ești Domn al veșniciei. În suflet aduci bucurie. Simt cum reveși, simt cum reveși prezența ta, mă copleșești. Haideți să jucăm încă o dată. Simt cum reveși, simt cum reveși prezența ta, mă copleșești mereu. Simt cum reveși chiar acum îndurare, simt cum reveși harul tău zi de zi. Prezența ta mă umple de pace, mă copleșești mereu. Simt cum reveși chiar acum îndurare, simt cum reveși harul tău zi de zi. Prezența ta mă umple de pace, mă copleșești mereu. Simt cum reveși chiar acum îndurare, simt cum reveși harul tău zi de zi. Prezența ta mă umple de pace, mă copleșești mereu, mă copleșești mereu, mă copleșești mereu. Slăvit să fie Dumnezeu! Domnul este bun și îndurarea Lui ține în veac. Așa am cântat în această piesă, simt cum reverși chiar acum îndurare și îl simțim pe Dumnezeu în locul acesta, în această dimineață împreună cu noi. Slăvit să fie El!
sprijinești. Chiar te voi cădea, mă vei ridica, te voi înălța toată viața mea. Chiar te voi cădea, mă vei ridica, te voi înălța toată viața. Ne vom bucura de biruința ta. În numele tău, spre slava ta, steagul vom flutura. Ne vom bucura de biruința ta. În numele tău, spre slava ta, steagul vom flutura. Știu că tu mă asculți când te chem, mă ajuți în necaz, mă ocrotești, mă sprijinești. Chiar te voi cădea, mă vei ridica, te voi înălța toată viața mea. Chiar te voi cădea, mă vei ridica, te voi înălța toată viața mea. Chiar te voi cădea, mă vei ridica, te voi înălța toată viața mea. Chiar te voi cădea, mă vei ridica, te voi înălța toată viața. Ne vom bucura de biruința ta. În numele tău, spre slava ta, steagul vom flutura. Ne vom bucura de biruința ta. În numele tău, spre slava ta, steagul vom flutura. Vreau toată seara să cânte acum, ne vom bucura. De biruința ta. În numele tău, spre slava ta, steagul vom flutura. Ne vom bucura de biruința ta, de biruința ta. În numele tău, spre slava ta, steagul vom flutura. Ne vom bucura. Aleluia! De asta zâmbim, de asta ne bucurăm, pentru că avem un Dumnezeu care și-a dat viața pentru noi și noi astăzi avem iertare prin El și astăzi pot trăi liniștit în Iisus Hristos, care este Domnul meu.
Vrem neapărat să cântăm încă o dată cu voi acest refren în această sală frumoasă, unde sună vocile voastre atât de frumos. Pașii tăi se aud acum. De la mine orice umbră de rușine, de la mine, luminează-mi inima, către Dumnezeu, El este Cel care merită gloria și slava. Astăzi este o zi importantă pentru Europa, pentru țara noastră. Este o zi în care sunt trimiși oameni ca și reprezentanți ai națiunilor în Parlamentul Europei și este importantă vocea bisericii în această dimineață și în orice zi a vieții noastre. Dumnezeu ne încurajează să stăm pentru țară, să stăm pentru națiuni, să mijlocim înaintea Lui pentru ca îndurarea Lui să se reverse. Tot ceea ce facem noi astăzi este să ne rugăm Domnului să lase îndurarea Lui, nu judecata Lui, nu pedeapsa Lui pentru păcatul care a ajuns poate până la cer în anumite privințe. De aceea, rolul bisericii este să proclame viața lui Dumnezeu, să proclame îndurarea lui Dumnezeu peste națiune, astfel încât oamenii cu frică de Dumnezeu să ajungă în dregătorii, în stăpânirile Europei și ale națiunilor. Oameni care promovează viața, nu moartea. Oameni care promovează căsătoria formată din soț și soție, nu din doi bărbați sau două femei. Oameni care nu
promovează uciderea pruncilor născuți numai pentru că sunt malformați sau nu promovează uciderea bătrânilor care sunt încă în viață pentru că sunt o povară pentru societate. Noi promovăm valorile creștine și de aceea este important, votul tău este important.